Bună ziua, mea buni, eu sunt Alex și până m-am găsit la un episod de Minecraft Federation. Cum am promis, nu filmăm într-o jumătate de oră, filmăm chiar în aceea secundă. Care mă enervează pe mine că trebuie să mănânc. Las că mi s-a blocat jocul. Da, nițel oameni buni. Mă întind și eu că pot. Intrăm pe server. Tu n-ai văzut ce șmecher am făcut jos acum, mă, Sergiule, mă. Deci ce trebuie să facem acum? Dați și skin-ul lui Sergiu, că data trecută în episodul celălalt nu se vedea. Bine, mă. Cum? Nu, frate, nu dai multe indicații să mor eu. Ce? Tot mă, că nu vreau să fac pe să stric ție capodopera. Te lăsăm pe tine să construiești că ești mai șmecher tu și de-aia. Nebunie? Aoleu, intră nebunii. Ce? Trebuie să știu de fac nasol, mă. Așa, aici am de aici să facem. Pune așa direct aici. Bine, tu! Da! Bă, e la fel! Nu e că se vede sub ce mare problemă. Acum ce trebuie să facem aici? Mă scuzați, moment? Nu știu. Ce? Eu casc, mă. Acum ce vrei să mai faci? Lăsăm așa? Știi care ai făcut bine, nu? Trebuia să mai pui o de asta aici. Unde am pus eu asta. Ce egal, mă? Vezi tu egal?
Acum ai pus două de alea. Ce vrei să faci, Sergiu? Cea mai șucare casă. Sunt sus. Uite-mă cum sunt în casă. Mă, cam trebuie să mănânc în puțin timp. Adică în 5 minute. Da, zi, mă, ce vrei să fac? Da, vrei să pun negru peste tot? Aolo! Hai mă, eu spag pe total. Așa, ce vrei să facem aici? Intrare, ce? Mă fac să-mi jur și nu vreau să-mi jur. Aici, mă! Aolo, mă. De ce ai făcut? Lasă-mă așa, lasă așa. Că nu-i vina nimănui. Da, mă, e vina mea, ești nebun. Eu că vreau să te fac stare pe YouTube și tu zici că nu e egal acasă. Mă, frate, că te-ai construit, nu mai da vina pe mine, că te-ai construit aici. Eu n-am stricat nimica. Mai avem câteva secunde. Și continuăm mai pe seară, dacă e. Continui eu cu Andrei după aia. Da, e și canalul în descriere.
Mulțumim pentru vizionare, eu am fost Alex, el a fost Sergiu și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!